Salut! Haideți să vă anunț ceva. Doresc să creez o comunitate pe TikTok prin care să ajutăm copiii nevoiași, oameni sărmani care nu au ce să mănânce. Acum, în prag de sărbători, ar fi o ocazie extraordinară. Doresc să dați follow la contul de TikTok Bogi Diaspora. Nu mă prea pricep la vorbe, dar cred că ar fi bine să ne strângem foarte mulți, să facem ceva frumos pentru umanitate. Vă rog eu frumos, dați follow la Bogi Diaspora și împreună putem reuși multe. Doresc să facem așa niște meciuri și banii care sunt strânși din aceste meciuri să fie donați personal. Deci eu mă ofer să mă duc cu mașina din județ în județ căutând persoane amărâte și să le donăm bani. Voi ce spuneți? Credeți că e o idee bună? Haide, lăsați-mi un mesaj sau trimiteți-mi un follow pe contul de TikTok Bogi Diaspora. Vă mulțumesc!